Deși sezonul rece poate aduce probleme crescătorilor de animale și de păsări, găinile sunt destul de rezistente la temperaturile scăzute, cu condiția ca acestea să fie ferite de vântul puternic din timpul iernii, dar și de curenții reci. Pe timpul iernii este important să acordați o atenție deosebită la adăpostul păsărilor. Pentru a menține căldura în adăpost, izolarea acestuia este foarte importantă. La exterior, puteți folosi folie de nylon sau plăci de polistiren. Dacă aveți un adăpost făcut din lemn, atunci pierderile de căldură vor fi mai mari decât în cazul unui adăpost făcut din cărămidă. Ceea ce înseamnă că în cazul acesta va trebui să izolați și mai bine adăpostul. În interiorul adăpostului puteți de asemenea să puneți și fân sau rumeguș. Tot în acest sezon, mai ales când este zăpadă afară, este important să le oferiți găinilor o găleată cu nisip și cu pietricele. Acestea le ajută în procesul de digestie și le scapă de anumite boli care le-ar putea afecta pe timpul iernii. În timpul verii, păsările își găsesc de obicei cu ușurință pietricele și nisip, dar pe timpul iernii acest lucru este mai dificil, de aceea este bine să le oferiți dumneavoastră și să aveți grijă de sănătatea lor intestinală. Apoi, tot în acest sezon, este bine să le oferiți găinilor posibilitatea de a se scălda chiar și iarna, pentru că acest lucru le va feri de paraziți și de păduchi. Cel mai indicat ar fi să le puneți cenușă, dar puteți folosi și pământ uscat și mărunțit foarte bine. Un alt lucru foarte important în această perioadă este alimentația. În sezonul rece, consumul de hrană crește, motiv pentru care alimentația păsărilor trebuie să fie foarte diversificată, conținând obligatoriu porumb. De asemenea, dacă vremea de afară vă permite, puteți să le oferiți găinilor și masă verde, deoarece acestea conțin foarte multe vitamine, pe care în timpul iernii găinile nu le pot obține cu ușurință. Totodată, semințele de floarea soarelui sunt foarte bune, fiindcă le oferă energie. Iar tărâțele amestecate fie cu apă călduță, fie cu puțin zer, le oferă vitaminele din grupul B și le întăresc imunitatea. Dacă găinile sunt hrănite în mod corespunzător, atunci, odată cu creșterea luminii de pe timpul zilei, producția de ouă va fi una profitabilă. Apoi, pentru că hidratarea la găini este importantă indiferent de sezon, e important și să verificăm calitatea apei, să nu aibă impurități, dar și să o schimbăm periodic pentru că aceasta va îngheța pe timpul iernii. Apoi, locul unde stau găinile este și el foarte important. Găinile nu trebuie lăsate să umble cu picioarele prin zăpadă, pentru că riscul degerăturilor este unul foarte ridicat. Dacă totuși observați că păsările dumneavoastră prezintă degerături, indiferent de circumstanțele care au dus la acest lucru,
Puteți să folosiți vazelină și să ungeți zonele afectate. Nu doar picioarele păsărilor pot avea degerături, dar inclusiv creasta acestora. Acestea au fost câteva informații despre creșterea păsărilor pe timpul iernii, care sper să vă fi fost utile.